acasă. Și un mesaj îl am pentru Lumina. Lumina, te rog frumos, din suflet, nu mă cunoști, nu te cunosc, dar ți-am vizionat clipurile și te-am urmărit. Ai doi copii frumoși. Te rog din suflet, întoarce-te la copilașii tăi. Că până la urmă și el, Ion, să se întoarcă la copiii lui, la familia lui și tu să te întorci la familia ta. Chiar dacă nu mai vei fi cu ursul, cum a spus taică tău, dar ești în strehaia și copiii o să fie văzuți de tine tot timpul. Timpul repară totul. Și timpul repare totul. Gândește-te la copiii tăi, la familia ta. Ai abandonat o familie minunată, minunată. Ce să vă spunem, dragi prieteni, vă spun că suntem și noi, de când am auzit de 3 săptămâni,